22, viteză vagă ca flash, e de neoprit. Încearcă, dar nu îl mai oprești. Sinner 22, viteză vagă ca flash, e de neoprit. Încearcă, dar nu îl mai oprești. Cine-o fi, nu contează, no. Pe Sinner 22 nu-l provoca. Joacă Minecraft cu iubita sa pentru prima dată, da. Minecraft dar 24 de ore Minecraft iar. Pe Among Us un mare șerif. Haterii la răcoare i-a închis. 600 ca bifat, curând 700 ca adevărat. Neapărat agățat. Sinner 22, viteză vagă ca flash, e de neoprit. Încearcă, dar nu îl mai oprești. Sinner 22, viteză vagă ca flash, e de neoprit. Încearcă, dar nu îl mai oprești. Se joacă FIFA și merge bine, și pe Sinner frate se menține. Gol după gol, nimeni nu-l oprește. Stumble guys, doar culoarea verde. Zeci de mii și zeci de mii vizionări face să știi. De neoprite, de așteptat. Ratona și l-au ajutat. La bine, la greu, ei sunt cu tine. Mereu de like, tot timpul susține. Nu vor pleca niciodată, așa că de YouTube să nu te lași vreodată. Sinner 22, viteză vagă ca flash, e de neoprit. Încearcă, dar nu îl mai oprești.